Când crivățul cu iarna, de Mihai Eminescu. Când crivățul cu iarna din nord vine în spate și mătură cu aripai câmpii întinse, late, când lanuri de argint luciu pe țară se aștern, vânturi scutur aripe, zăpadă norii cern, îmi place atunci în scaun să stau îndrept de vatră, să aud câinii sub garduri că scheaună și latră. Jăraticul să-l potol, să-l sfarm cu lunge clești, să cucet basme mândre, poetice povești. Pe jos să-și atăvete pe țolul așternut, să scarmene cu mâna lâna, cu gura glume, iar eu să ascult pe gânduri și să mă uit de lume, cu mintea să umblu drumul poveștilor ce aud, orlogiul să sună un greier amorțit, și cald să treacă focul prin vinele-mi distinse, să văd roze de aur și sărutări aprinse, în vreascuri ce-n foc puse, trăznesc des risipit, ca vorba unei babe măruntă, țânduroasă. Atunci a foc îmi spune povestea mai frumoasă, din el o aud astfel, cum voi să o aud, să amestec celelalte cu glasul pâlpâit, și mândru acest amestec, gândirea e modescoasă, o înșir apoi, iarăși cum dânsa a voit, astfel gândirea înșiră o mie de mărgele, un șir întins și luciu, dar fără de sfârșit. Somnul mă apucă în brațe prin gândurile mele și în somn mă mai urmează a lor blând glas uimit, prin șirul lor ce sună orlogiul cu jele. Laud sunând ca greier bătrân și răgușit, în urmă face chiar și-a mamei rugăciune, la gânduri sclipitoare un capăt ea le pune. Ajung la ea și noaptea umbririle și întinse pe frunte ei cea dulce, culeg blânde visări, amorul lin își moaie aripile lui stinse, pe ochii ei eu caut profunde sărutări. Ea închide surzândă lungi genele ei plânse, pe-a malurilor arbori și frunze este mută, misterul insurâde pe lumea cea tăcută.